Ești gata? În 3, 2, 1. Dragi concetățeni, Doamne, iartă-mă. Merge, da? Dragi concetățeni. Stop! Ce uite-mă? Mă transform în Iliescu. Numai cucuveaua e de vină. Hai din nou. Salutare, popor, și bine v-am regăsit la Daily Vlog by Pupăză. Sau, cum îmi place mie să spun, la vlogul poporului. Locul în care președintele vă dă raportul. Astăzi, raportul sexual. Stop! Hasane, încetează că nu pot să o fac așa. Ce înseamnă vârsta? Eu pot în orice poziție. Varvaro, încetează cu frivolitățile când ești în prezența președintelui. Instituția prezidențială cere decență și respect. Băi, pupăs, eu chiar nu pot să... Chiar nu vreau să știu ce nu poți. Nici eu, nici urmăritorii mei. Că eu fac vlog, nu video chat. Da, dar nu pot să fiu și eu intimă cu bărbatul meu din cauza camerelor. Mă inhibă. Fată, dar se pare că pe el îl inhibă, că de-aia termină și înainte să înceapă. N-am început nimic, frustrat-o, din cauza camerelor. Și Hasan al meu e super viril, ca toți arabii de altfel, dar tu n-ai de unde să știi că umbli cu unul de la fabrica de brânză, deci ce mare brânză poți să faci tu cu el? Bă, eu măcar fac. Nu sunt omul păianjen așa, ca tine da fac. Păi, fetițo, ție nu ți-e rușine să vorbești așa cu mine, că ești tu o copilă, aș putea să-ți fiu mamă. Corect, dar uite, de menopauză uitasem, că de-aia nici nu-ți mai merge treaba. Ca unsă. Păi, infantilul, dar ție chiar nu-ți e rușine. Gata! Ce gata, că eu am început cu jignirile, că eu frustrat în totală lipsă de... Măi, frate, nu vrei să mă înfig în părul tău acum? Barbara, mișcă-te la mine în dormitor, continuăm acolo, hai! Hai. Vreau! Pupăză! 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 Te-ai combinat cu infantila asta? Păi, tu ai nebunit cum să... Fii atentă, să nu dea dracu să deschizi subiectul ăsta de față cu ea, că abia o țin la distanță. A, da? Așa disperată e. Da, mă, te rog eu frumos, că tu locuiești cu ea, ți-e greu să-i faci câteva poze. Ai și uitat cum arată. Da, m-am sclerozat. Unde, dracu, m-am pus croșiul ăla? Ia vezi, e la tine în barbă? Si. Băi, vreau niște poze sexy. Înțelegi? Sexy. Am înțeles, vrei niște material să-ți încălzești nopțile reci. Mă refer că sunt ai la ce să te uiți când stai la gura șemineului. Nu am șemineu. Mă rog, ce ai la gura cuptorului, la gura caloriferului, la gura de canal, la gura măsii, că din nu știu ce spun, boss, iertare. Exact. Hai mă, zi-mi fajuros sau nu fajuros? Boss, n-am cum. N-am cum, că dacă intru peste Ema goală, am pus-o. Și nu cu ea, cu reanimarea. L-am zis să o filmez goală, mă, tântălăule. Doar niște poze sexy. Știu eu cum merge cu tine. 20 de sute, 30 de sute, cât vrei. Bani. Boss, asta se numește mită. Păi ce vrei, să mă bagi înapoi la facultate? Că abia am terminat-o, doamne dragul. N-ai înțeles, la facultate am fost și eu. Deci am fost colegi, da? Nu vrei tu să o faci din colegialitate? Sau te strâng de gât? Să nu-mi poți stă cu aici, că faci în genialitate de asta. Auzi, mai dă din ei înapoi. Pupăză, până la noi în dormitor nu e nevoie de cameră, că tu nu stai acolo. Vezi, mă, Ema, de-aia sunt eu președinte, pentru că eu gândesc în perspectivă, în viitor. Camera aia te poate salva dacă te atacă adevăratul obsedat, Esteban. Pe bune? Și cum o salvează domn președinte? Are în ea o bâtă mică de baseball care se face mare și îi dă în cap? O să-l vadă paza când intră și în 2 secunde sunt ei aici. Ah, 2 secunde, da, cosmice. Adică 2000 de ani. Că dacă-i dorulesc de serviciu, nu o să vadă camerele de Grațiela, Chiorete de somn și Matescu de jocuri și PlayStation și FIFA ce mai are el în cap. Până vin moșmondiții ăia, păi eu am gâtul tăiat. Da? Da, ai dovada atacului pe camere și scap de Esteban. Da, da. Păi cum? Și scap și de viață. Păi dacă cobești, virgulă, ca piazarea, așa o să și fie. Eu mă duc sus să continui vlogul, că cu tine... Da, nu poți să faci ce faci cu Barbara. Succesuri! Ema, dacă mai faci glume de-astea, o să spun 1000 de camere în dormitor. Pentru că sunt președinte și pentru că pot. Să te văd atunci. Ia uite la el, ce-al drept.
Cu o rezolv din cordon. Ce crezi? Nu putem scăpa de camere. Pe mine nu mă deranjează că sunt tank! Da, pe mine mă deranjează că sunt femeie. Am și eu nevoie de intimitate, de romantism. Nu pot să o fac știind că se uită Gaborie acolo și bălesc pe monitoare. Ce sunt eu, starletă porno? Nu, din păcate. Ce-ai zis? Ce-am zis? Păi ce-ai zis? Am zis că din păcate nu putem să facem nimic ca să nu se uite că ei pe camerele alea. Văd imediat, pac, aruncă ochiul și văd. Trebuie să găsim o soluție, că altfel n-avem ce să facem. Trebuie să punem ce stai să iau eu de aici. Iau cărpa asta și o pun eu acolo și... Au tras de peretele ăsta un pic și... Auzi, mai bine o pui tu, măi, Lungano, hai! Ia și pună tu acolo, că te duc eu în cârcă până acolo și hai! Toate că era mai bine invers. Ce-ai zis? Ce-am zis? Pe ce-ai zis? Ce-am dat? Invers! Nici nu mai auzi, că tu ești mai tânără ca mine, te înțeleg. Zic să pui cârpa aia invers, cu fața încolo, ca să facă contact, cum îmi place mie. Bine! Hai! Doamne, știu! Te-ai urcat de două ori? Hai! Mamă, ce-n holbo că e linică. Tu-i că mă hârși pe coloană. Hai, măi, mai comenta. Hai, ia-și pun. Măcar, nu vrei să trecem pe la sală? Au! Hai, că stai! Stai că mi-a căzut hernie. Încă puțin, încă puțin. Mirec? Erec, tu. La Hasan mă refeream, dar stai liniștit că nu pentru mult timp. 3, 2, 1... Stai, dragă, ai un pic de răbdare, că nu poți să încep filmarea în atmosfera asta de bordel. Dar pe Hasan îl număram, nu pe tine. Și fii atent că și-a îmbunătățit performanțele. A trecut de 10 secunde. Varvaro, asta-i grija ta? Concentrează-te pe ce avem noi de făcut. Dar e un cerc, dar crezi că pot să-l fac eu pe ăla să tacă? Nu sunt vader. Mă rog, prințesa Leia tot aș putea fi. Leia Orgasm. Vrei să-ți arăt? Măi, Varvador! Ăsta, măi, Varvaro! Ia, hai, dă-ți drumul la cameră! Mamă, ce bine a sunat asta! Adică, hai să tragem o dată. Mâine în față, cred că ar suna și mai bine. Ia încearcă! Varvaro, hai să ne apucăm o dată de... Vreau! Varvaro, încetează că... Mamă, iepurii ăștia, să vezi ce le facă. Numai din cauza lor nu pot să filmez. Stai. Se bagă și el. Haide. Stai că m-am proptit în spate aici. Trebuie să-mi iau avânt. 2, 3 și... Ce? 3 Ce, mă? Îmi plecnește sciatica. Ok, ok, am înțeles aluzia. Sunt grea, a? Dă-mi drumul, a? Sunt grasă, a? Încetează odată cu gemetele alea, că o să zică ăștia că tu ești femeia în cuplu. Nu gemi, e hernia. Ce? M-a zgâriat în glezne. Hai mai repede că moare spinarea. Hasane! Da! Treci încoace imediat. Ce cauți mai aici? Am... Retard asta, știu, dar încearcă să legi două vorbe. Am venit să-i zic lui Pupăză că-l cheamă Hasan. Nu, invers. Am venit să-i zic lui Hasan că-l cheamă Pupăză. Știe, mă, băiatule, că a plecat. Nu l-ai văzut sau retardul ți-a afectat și ochii? Și ce caută telefonul ăla îndreptat spre mine? Aud? Sau retardul ți-a afectat și auzul? Nu, vreau serial. E ăsta Urzica Tronului. Ce? Urzica Tronului, pe H2O. Ce? H2OB. Adică al doilea, că
E trei, și m-am auzit pe pupa a zis să nu întrerup serialul, că pierde acum să bate ăștia în frăția smochinilor. Eu, Mârlane... Care dracu a pus ușa asta aici, mă? Mârlane... Că ce? Mă asculți! Fii atent, dacă mai intri aici, fără să bați la ușă, voi fi nevoită să-ți mut deviația de semn de pe stânga pe dreapta. Ai deviație de semn? Nu, dar vrei? Nu, că mai am una. Ieși! De ce mă vrea așa un cald în casă, că e o căldură aici, mai... Ieși afară! Ieși afară! Mi-ai găsit și roția vechi! Este un prosop cachi! E cachi... Hasane! Ui, vrea tu să faci impresie artistică, dar las-o mai ușor cu gemetele! Că eu am treabă și vlogul meu nu este canal din ăla pentru adulți ca să se potrivească cu sunetele scoase de tine. Scuze, dar a trebuit să o urc pe Emma pe tavan și nu e chiar ușoară. Treaba asta, promit că o facem în liniște. Vii să mă ajuți? Că nu reușesc să o ridic singur. Las că mă descurc eu. Eu asta ce impertinent a devenit. Mamă, de ce era poziția care nu le ieșea mai devreme? Dar care naiba o fi aia? Că eu știu că am asutra pe de roșu și nu e niciuna pe tavan. Barbaro, Barbaro, tu ai intrat în călduri, ce ai? Vezi că acum pun dușul pe tine. Eu vreau, dar nu intru singură în duș. Nu intri și tu cu mine? Că te-ai cam încins, ești iute la mânie. Gata, nu mai am nevoie de nimic. Nu mai facem astăzi nimica, este revizie tehnică. Ieși afară. Hai! Zici că am intrat în anul iepurelui. În călduri. Bine, ăla e... Cum a fost? Bombă! Bombardier! Uite că am deschis fereastra. Că luam foc de la cât ai fost tu de fierbinte. Și poți să mai fiu, ce zici, mai bag caloriferul în priză odată. Da, mai ușor de data asta să nu ne audă pupăză, că ne bagă iar în ședință. Cârpa! Nu e cârpă, e președinte, termină și... Cârpa, măi, cârpa! Nu mai țipa, că ne aude când avem tavan dublu și ajungem la el. Nu, ăla, mă, cârpa, nu mai e cârpa! Nu mai e cârpa! Păi vezi, dacă ai lăsat geamul deschis, a făcut curent și a dat-o jos. Așa, spală-te pe mâini! Spală-te pe mâini! Lasă-mă singură și nenorocită în fața dezastrului! Ca un nemernic ce ești! Dar ce s-a întâmplat, dragă? N-a fost niciun dezastru. E normal că nu de celulita ta o să râdă gaborii aia libidinoși. Nu fundul tău o să umple display-urile telefoanelor. Parcă le și văd comenturile de rahat. E mare rău! Sau doamna cu curul cât patulul! Sau... Captură cu marele alb. Eu ți-am zis să mergi la solar să ți-l bronzezi. Bine, mă, eu sunt disperată și ție ți-ar de miștouri, infantilule. Doamne, câți ori să-l vadă? Zeci, sute. Da, hai mă, iubire, încetează. Ce să încetez, mă, ce să încetez? Să mai exist? Ca să se și întâmplă de mâine, când or să înceapă miștourile. Ia-ți adio de la doamna Emma. Bun venit penibil la Emma. Pe zisă și Emanuel 5, doamna cu 5 cururi. Unu, dar mare. Ce? Nu, bine, încetează că nu l-a văzut nimeni. A, deci recunoști că e mare. Mișcă imediat la aia și vezi cine a văzut. Să știu și eu care sunt dimensiunile dezastrului. Du-te! Pe bune? Mă, iubire, dar când ai devenit tu atât de complexată? Pe bune, înainte ți se rupe. Păi asta e și problema, mă. Că săptămâna asta mi s-au rupt două fuste. Au pognit pe mine. Du-te și verifică, n-auzi. Ce, mă? Tot la Hasan ai venit? Acum cine l-a mai chemat? Nu l-a chemat nimeni, că da, și venit să-i zic, că să-i spun să stea liniștit că nu l-a chemat nimeni. Aha. Că da. Și nici nu l-ai văzut când a ieșit, că tocmai a ieșit. Hai, și nu am văzut că scoate la serialul ăsta, sunt la ultimele două episoade, nu vreau să pierd nimic. Iată să văd, mă, ce serial. Nu, stai, ia. Tu, a crăpat bateria, mă, o să-l încarc. E ultima oară când mai intri aici, indiferent de motiv. Oh.
În camera de monitorizare e Chiorete. Hai de capul meu, cum e mai rău? Țărănoiul fără pic de maniere. Păi ce-l oprește, mă, pe ăsta să mă facă de la hala toată lumea? Somnul? Asta ne, nu pot să-i dau somn, că e organ. Vrei să ajung în pușcărie? Da, mă rog, ce mai contează viața mea și așa e terminată. Poate e mai bine acolo, singură, în celula mea. Nu face nimeni mișto de fundul meu. Da, mai bine te spânzuri. Nu ți-a văzut nimeni fundul, Chiorete, dormea cu capul pe butoane. Da, poate a dormit după ce mi-a văzut fundul. Poate a făcut șoc și a leșinat. Nu trebuie neapărat să aflăm. Paranoia! Ce ai zis? Ce? Deci, dacă nu veniți într-un sfert de oră, pizza-i gratis, ca așa zice. Dacă întârziem un sfert de ceas, pizza-i gratis. Treaba voastră. Bună, Chiorete. Bună. Ce mai faci? Ce-s? Ne luptăm cu infracționalitatea. E chiar acum, în 10-15 minute, trebuie să apară un caz foarte grav. Picant. Cu de toate, cu... Bravo, bravo, bravo. Ia zi, mă, cum a fost, mă, prima zi în camera de monitorizare? Păi, cum să fie eu? Obositor, obositor. Să nu-mi zici că te-a luat somn. Pe mine? Ha? Niciodată în timpul cirviciului și încă ce cirvici de interes național. Dar cine ți-a zis stâmpenia asta? Un mincinos. Că de unde dracu știe asta? Le-au firmat și ei pe noi? Cum dracul fac să-ți țină gura? Chiorete, sper că știi că regulamentul dispozitivului de monitorizare te obligă să ții secret tot ce se întâmplă. Ce faci, ce vezi, totul e secret de stat. Normal! Deci, nu sufli o vorbă despre ce s-a întâmplat ieri. Nici o vorbă! Nimic, armicuța! Dar de ce aș vrea eu să vorbesc cu careva despre așa ceva? Eu nici nu știu cum să fac ca să uit cât mai degrabă. Aoleu, așa rău? Fugi, fugi! Ferește-te de gloanțe! Tank? Sunt ca un tank! Ferește-te de bombardier! Bombardier! Iubire, ai venit încinsă, mă, ușor că a zis pupoasă să ne ferim de amor? Nu e amor, e omor! Cucu! Așadar, astăzi vă voi vorbi despre Marea Unire. Or fi auzit care e tema vlogului și au zis să-ți dea o coloană sonoră tematică de unire. Unire? Ei, să vezi ce le fac eu, să vezi ce unire le dau eu! Domn președinte, ar trebui să-i înțelegeți și pe ei. Nu puteți să stați în calea natalității. Au stat prea mult timp despărțiți din cauza obsedatului ăluia. S-au acumulat și la ei niște pofte. Da, și la mine s-au acumulat nervi, niște nervi. Eh, păi atunci haideți să scăpăm de ei. Vă fac eu un masaj relaxant? Eu nu de masaj am nevoie acum, ci de mesaj către popor, către țară, către... Hai, gata, treci la treabă! V-am zis eu că se detonează repede. Așa e o relație explozivă. La ce mizerie se uită ăsta, lui iarte de filme și eu... Trezește-te, trezește-te astăzi, trezește-te, până am toată ziua. Stai! Iubire, tu ai nebunit? Da, da! Niciuna mă nebunește! De ce mi-ai zis, mă, Pinocchio, că la dormea și n-a văzut nimic? Doar că a văzut, dar a rămas și șocat de fundul meu mare. De unde știi? Pentru că mi-a zis în față că vrea să uite cât mai repede ce a văzut. Îți dai seama că eu am devenit coșmarul lui Chiorete? Sunt un fel de Jason din Vineri 13, un fel de Anabel, de Chucky. Iubire, iubire, tu nu ai fundul mare. E exact ceea ce trebuie. Tu ai un fund ca J-Lo, ca Beyoncé, ca Ozana Barabancea, ca... Că, uite, ca Frone, deci ești, uite, Chiorete n-a văzut bine, îți spun eu, nu era acolo. E sigur, sigur?
Dacă spun, normal. Dar pot să mai verific o dată dacă mă lași? Da, normal că te las. Și dacă tot te duci, vreau să și ștergi înregistrările, să stau eu liniștită. Faci asta pentru bițica ta? Nu, eu ziceam dacă e să verific aici, așa, camioneta. Ah, ok, ok. Da, da, după te duci, da? Da, da. Te duci, da? Da, după. Oh, cârpă, cârpă. Ce? Adică nu, cârpă, cârpă, cârpă. Ah, cârpă. Da. Vezi, dragă, că nici ție nu-ți place videochat-ul. Da. Ne specializăm, a? Hai, ridică-mă la cer. Ce, cum? Adică, deocamdată, ridică-mă la cameră. Că nici acum o filmez. Ieși, mă, că te omor! N-am, eu am venit numai să aduc telefonul, că e Esteban. E la telefon, vorbeați cu tine, uite, nici nu mă uit, am ochii închiși. Să vezi ce ți închid eu, mă! Da, da, boss. Da, normal că le-am. Da, n-am apucat încă să editez filmul. Da. Nu poți să-i dau așa nearanjată. Vorba aia, sunt profesioniști. Eu dau calitate, nu porcării. Da, da. Dacă nu pui mâine, mâine sigur e gata. Da, păi azi nu mai e timp, că e deja ieri. Cum adică, cum așa? Așa-i altceva, așa-mi place. Ce vreo Esteban? Așa nu-mi place. M-a rugat să te fericit în partea lui pentru postul de purtător de cuvânt. Lasă vrăjeala, zeperinule, că știu că s-a înțeles cu ea de la camera de monitorizare să-l anunțe cum fac eu sex și te trimite pe tine să-mi strigi romanța. Dar fii atent aici, că la următoarea intrare ești spitalizat. Ai înțeles? Da. Ai înțeles, da? Da. Stai, Uline! Adică au imagini cu sex. Deci și cu ema goală. Mă duc. Aha. Și acum... Poftim! Eu te la... Acu te-ai convins că nu-i vorba despre niciun fund? Doar buze! Da, mersi, mersi mult, Chiorete! Băi, ce să zic, rămân dator, îți fac cinste! Bă, să faci? Da, gata! Ok! Păi, Chiorete, bă, ce cât a teroristul aceea, mă, în dispozitivul SPP? Păi exact ce cată și un părnăiaș ca tine. A venit să vază niște imagini cu nevastă sa, să se convingă că n-are fundul mare. A, alea, zacut. Ia uite cât a șobolanul acolo, mă! Ha! Bă. Ia uite, dă-i la cap, dă-i la... Fără! Așa, dă-i, că uite, mișca... Aia e. Așa. Unde, da, mă, că nebunesc? E, s-a spus, mă, cred că-i timid. Vrea să facă un selfie cu noi, s-a speriat de tine. Șobolanii face selfie? Da, păi de acolo vine și expresia aia, mă, când zici cheese, brânză, de la șobolan. Când, că așa fac ei, când le faci selfie, zice cheese. Ce dracu, nu știi franceză, n-ai făcut la școală? Rusă. Rusă, păi și franceză, și rusă e la fel, mă, Cizovski. Oi, dă capul tău, ai învățat franceză degeaba. Ia-ți. Nu e nevoie să ștergem nimic. Cârpa a căzut de pe cameră când tu deja erai cu halatul pe tine. Serios? Da. Oh, slavă Domnului, să-i seama că imaginile alea cu mine goală ajungeau la Esteban. Că e pe manevră cu ea din camera de monitorizare. Ce, mă? Da, da, ce auzi, ăia îi zic când facem noi... Țaca-paca și el îl trimite pe Mârlanu să ne strice romanța. Iubire, devii paranoică, pe bune. Paranoică, a? Vrei să verificăm? Ce?
Ce? Nu, eu nu mă mai duc acolo, că o să zică aia că mi-am făcut mutație la ei. Nu e nevoie să mergi acolo. Watch me. Nu cred. Pe bune, m-ai călărit degeaba? Ei, degeaba, mi-a plăcut. Și acum... Ah! Da, mariachi, ce faci? Și mă reabilitez. Am avertizat pe Mărlanu de 3 ori că dacă mă intră nepoftit aici, îi dau daună totolo. Și nu m-am ținut de cuvânt. E, și un purtător de cuvânt nu-și permite așa ceva. Bravo, rupe-i mufa. Ce ți-am zis, Mărlane? Wow, l-ai făcut Mărlan pe președinte. Dacă filmam faza, era vlogul anului. Domn președinte, a spus genial. Haideți să mai facem o dată când am darec. Eu nu mai dau, Lasă că te... Hai că-i țin eu contra, îl țin în picioare. Da, nu. Ce, doarme? Domn președinte? Care dracu e unde? Hai mă, zic cum sunt. Fierbiți, boss, dar ce zic eu fierbiți? Călduțe, că de-abia nu am ca să le văd. Mă, n-ai zis uitați că le editez, că e Photoshop, că știi tu. Păi știu, editez, dar n-am apucat, că uitați-vă acolo ceva am adus, e material incendiar. Nu l-am adus tot să-l văd și eu chestii în prima mai așa acasă pe calculatul. Nu sărutul morții, boss! Nu sărutul morții! Ăsta-i doar începutul! Scandalului! Important este că se ceartă. Deci o bate gândul să se întoarcă la mine. Ah. O bate, o bate, că se aude în toată casa cu țipă. Trebuie doar să am răbdare. Victoria o să fie a mea. Ai, Victoria, cheamă și Victoria? Mamă, ce secretoasă e, n-a zis nimic până la... Victoria secretoasă. Să nu-mi spui, boss, că asta e Victoria Secret. Știu că am văzut pe Travel Channel, pe... Nu, pe Adult Channel, pe... Pe... Cartoon Network, pe Antena 1, pe... Am văzut pe dracu, n-am văzut nimic. Întrebați de ce arăt așa. Ei bine, în vlogul de astăzi am decis să fac o surpriză celor mici și să spun o poveste. A, povestea cu calul, aia e mișto, zi-o pe aia cu calul. Da. Pentru că nu e așa, copiii sunt cel mai important lucru pentru popor, adică sunt viitorul lui. Iar președintele poporului a promis că se ocupă de viitor și... A fost odată ca niciodată. Un cal maro cu coada albă sau invers. Un prinț pe care vrăjitoarea rea de pung l-a transformat în raton, adică eu. Și tot ce-și dorea ratonul era să devină cal. Adică eu era să devină prinț ca să încalece calul. Dar pentru asta trebuia să rupă vraja mașterei, adică să-i distrugă mătura fermecată de la care îți gripsurai ca și la puterile. Așa că s-a ascuns după un bolovan. Adică? Adică tu. Și-a așteptat până când vrăjitoarea a adus un cal. A venit în poenița lui. Călare pe un cal de lemn, uite. Și imediat ce maștera a descălecat, i-a smuls mătura. I-a smuls mătura. Și-a rupt paștele la cal. Și-a început să o croiască cu ea pe spinare până când i-a rupt-o. Nu cu lemnul, cu paie. Că fundul crește oricum. Dă-i la ăla, că mie acolo îmi place. La cererea bolovanului! Și cum o să decurgă pregătirea așa cu bunesețe? Ce? O să luăm dezastrele la rând și o să încercăm să ne testăm gradul de luciditate în regim de urgență. Cu cât suntem mai organizați și știm procedurile, cu atât ajutăm mai bine victimele. Da. Corect. Și cu ce dezastre începem? Chiar vre, că și eu sunt curios. Cu cel mai mare tip de dezastru cunoscut vreodată pe teritoriul României. Apropo, știe careva care e? Ia zi, mă! Ce?
comunismul! Yeah. A fost cel mai mare dezastru din România, pentru că a durat aproape 50 de ani și după 30 de ani încă suntem sinistrați. A intrat ăla cu buldozer în biserici, în case, în tot. Nu contezi, Popolețule, tu, nebunia ta, ai un pic de dreptate. Așa. Dar exercițiul se referă la dezastrele care se pot repeta. Comunismul s-a dus, nu se mai întoarce. Gata, gata, uite, am găsit! Și nu afectăm niciun bugetar, nicio pensie, nimic. Introduc impozitul pe veniturile bisericești. Hai să nu îmi spui că nici asta nu se poate. Ok, nu zic. Deci putem? Nu, că biserica este numărul unu ca nivel de încredere în mediul rural. Deci adio la al doilea mandat fără ajutorul preoților. Păi normal, normal! Dar ajunge că nu pot să fac nimic de guvern și de bugetul ăla populist. Acum mă blochează și popii, dragă! Ah, dar nu o să îndrăznească, nu o să îndrăznească! Că mai nou, eu sunt Arhanghelul Grigore! Eu zic să nu vă bazați pe asta. Adică nu un pic de respect nici pentru sfinți? Adică poate le transform catedrala în spital! Domn președinte, vă simțiți bine? Haide să ne mute din clădirea asta de preistorie, pe că o să... O să vină un cutremur mare și o să cadă tot după noi și o să murim ca șobolanii! Și sigur vine unul mare, toată lumea a prezis asta! Băi, stai mă liniștit, mă, că nu murim ca niciun șobolan, mă! Nu, nu, că e mici, e n-ai vrut să mă arătă să-și trecoară până de următoare! Uite! Uite, se mișcă masa, se mișcă tot, a început! Săriți! V-am zis eu! Săriți, salvați-mă! Care cum? Opone, să respiri! Mă scut! Lasă-mă, frate! Ține mine ca să mă! Grația! Vino să trec cu potolul și vino și stabilizează-l în spatele puțin! Lăsați-mă! Ce-ai făcut? Ce-ai făcut inconștientul? Păi ce-ai zis să fac? Păi ce-am zis? Am zis să-l stabilizez puțin! Nu să vii cu lopata aia să-i dai să-i sună creierul în cap și să-i dai dracu toba urechii! Eu am valit să-l dam toba! Resuscitează-l, hai! Băi, eram în timpul unui exercițiu de supraviețuire în caz de cutremur. Și exact atunci a început un cutremur adevărat. Să mișcă masă, să mișcă tot. Eu m-am speriat și am vrut să sar pe geam, cred. Șeful m-a ținut, cred că și tu, nu știu. Așa, da, în momentul ăla cum s-a mișcat tot așa, a venit o grindă de jumătate de tonă, pam, și m-a luft. Și momentul ăla să te ia film. S-a luft film. Nu mai știu nimic. Hai, sictir, că eu nu am o jumătate de tonă, da? Totul e fix cum am văzut eu, dar nu e identic. Pentru că Mateescu era ăla care coordona exercițiul și aici suntem doar trei. Deci nu e la fel. Oh, gata, mă, ți-ai revenit. Hai, dați-i drumul la exercițiu, că poate ne vine vreun control, naiba. Nu pot să cred. Acum e chiar unul la unul. Au egalat! Când cine cum a dat? Să n-am pai la măcar dacă știu, bre. Bă, voi vă uitați la meci în loc să... În câteva secunde o să înceapă să miște biroul, o să miște toată casa. Eu, uite, uite că a început! V-am zis, am văzut! Eu mă duc pe aici! Stai, Popolescu! Stai mereu! De câte ori vreau să fac ceva, trebuie să fie cineva contra, dragă! Asta înseamnă să fii președinte, un fel de Houdini. Trebuie să ieși din diverse situații legate de mâini și de picioare. Păi normal. Unul care să scape cu viață, nu mi-ai fi dat și tu exemplu. Ok. Reconfigurăm din mers. Păstrez ideea cu ocrotirea pădurii și o mut la învățământ. Scoatem manualele și caietele și introducem tablete. Adică IT în loc de copaci tăiați. L-am zis să o filmez goală, mă, tântălăule. Doar niște poze sexy acolo. Bordi, nu știu ce să zic eu cu chestia asta. Acum... Ah, stai că mi-a târnă hernia. Lasă-mă jos, te rog, nu-mi place poziția mea. Și acum fugi. Mă arunc. Aline, încetează. Bai, mă arunc. Lasă-mă jos. Iubire, tu nu ai fundul mare, e exact ce trebuie. Tu ai un fund ca J-Lo, ca Beyoncé, ca Ozana Barabanci, ca Frone, ca Chioreta.
Te văd, Aline, ce ai? Ce dracu faci acolo, mă? Să mai pus mâna la ochi, te-ai rupt? Trebuia să pun mâna la ochi. Bau? Bau, da. Nu pot. E cea mai bună prăjitoare. Nu, cum să trec peste asta? Bau! Nu e stat tot materialul, mai așa acasă, hai să nu vă șochez de prima cu... Nu sărut un mort, ce poți, nu, că... Da! Ce dracu trebuie să zic, că... Începutul. Acum e doar începutul, băgam-i aș picioarele. S-a dus, nu se mai întoarce. Să mie mă întărăt, mă, ca să termești noi odată metroul ăla cu drumul taverii, ăla de la autopet, și poate ne face și nouă Rodinamo stadion. Introduc impozitul pe veniturile bisericești. Trăzniții, mâine seară, doar la Prima TV. Hai că poate ne transform catedrala în spital. Domn președinte, vă simțiți bine?